Frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii aprilie. Am lipsit cam vreo săptămână aproximativ pentru că am simțit nevoia să stau mai mult timp cu mine, cu cei dragi și cam asta e. Neptun a intrat în berbec, mă afectează, mă cheamă să stau mai mult timp cu mine. În fine, trecem la oile noastre, să vedem provocarea pentru voi. Ok, a sărit deja o carte. Provocarea este să comunicați. Pentru unii dintre voi poate fi o călătorie sau poate fi o convorbire. Optul de bâte este cartea comunicării, a deschiderii către a comunica, dar către a comunica pentru a ne împlini un ideal, un vis. Un vis măreț pe care îl avem. Este cumva un arc cu care țintim sus, da? Am un obiectiv, merg către el, dar nu pot să merg către el fără să fac o acțiune. Acțiunea în acest caz are legătură cu convorbirea, trebuie să vorbesc. Hai să vedem la ce se referă. Șapte de spade. E ceva ce nu-ți miroasea bine pentru unii dintre voi. 7 de cupe. Wow! Foarte tare. 3 de bâte și împărăteasă. La capătul cărților, 6 de bâte. Aș spune că energia ta este una bună. Acum, eu cred că unii dintre voi sunteți provocați să deschideți un anume subiect pentru că ceva, într-adevăr, vă confundă. E ca și cum se produce o băgare într-o ceață aici. Cineva vă minte, vă manipulează, vă păcălește. Și tu miroși lucrul ăsta. Vezi printre rânduri, da? Vezi printre rânduri. Însă te abții. Mie vine să spun că tu te abții. E ca și cum tu știi. Ia uite ce tare. Tu cunoști adevărul, tu știi cu cine ai de-a face, însă prefer să stai cumva așa în umbră, în banca ta și să nu ripostezi. Acum, faptul că tu ești provocat să deschizi subiectul sau să spui acelei persoane, să-i dai masca jos într-un fel sau altul, da? Are legătură cu a nu mai atrage acest gen de persoane pe lângă tine. Pentru că cu cât încercăm să ne facem că nu vedem, că suntem înconjurați de mincinoși, de păcălici, așa cumva îmi vine să zic aici cu combinația asta, da? Noi știm de cine suntem înconjurați, însă preferăm să îi lăsăm în plata lor, dar nu facem decât să atragem tot acest gen de persoane, da? Și aici e ca și cum să rupi acel tipar. E ca și cum e momentul să îndrăznești să ieși din acele tipare și să nu te mai faci că nu vezi, cu toate că tu știi, ca să nu mai atragi pe viitor genul ăsta de persoane. Acum, pentru alții dintre voi, provocarea este de a avea o conversație despre ceva ce ți se pare că este o manipulare și ar putea să fie doar o păcăleală. Tu te autosabotezi într-un fel sau altul. Tu ai imaginea unei... Nu știu dacă e vorba despre imaginea despre tine, imaginea despre o altă persoană. Imaginea este una falsă. Atenție, aici am foarte multă păcăleală. Autopăcăleală, dacă vrei, da. Dacă tu trăiești în dilema asta sau în ceață, în brumă, trăiești într-o brumă, ca și cum să îi spun, să nu îi spun acestei persoane că mie mi se pare că e îmbărligătoare, că mie mi se pare că e ceva în mine, intuiția mea îmi spune că nu este o persoană sinceră, provocarea este fă-o, vorbește cu persoana asta despre ceea ce tu, despre părerea pe care o ai despre ea. E ca și cum aici
vei fi mult mai respectată ca persoană, da? Dacă iei această atitudine și știi cum să o faci pe cealaltă persoană să vadă de ce tu o vezi în felul ăsta, de ce tu o vezi mincinoasă, nu știu, neasumată și așa mai departe. Vărsătorul este provocat să deschidă subiectul despre ceea ce lui se pare fals în legătură cu o anumită persoană cu care poate are planuri de viitor. Atenție! Da? Pentru alții dintre voi e momentul să sunteți provocați să refulați într-un fel sau altul. Alții dintre voi poate că ați trăit într-o buclă în care v-ați autoamăgit, nu v-ați responsabilizat de acea buclă, a fost refugiul vostru, îmi vine să spun într-un fel sau altul, refugiu emoțional și mental. Și acum e despre, ok, trebuie să vorbești cu cineva despre acest aspect. Această conversație poate fi, de ce nu, cu un terapeut, nu are importanță. Pentru că aici vorbim despre o fantezie pe care tu ai trăit-o în legătură cu cineva care de fapt poate a dat dovadă de a fi acel păcălici despre care vorbeam, care te-a păcălit, te-a mințit, te-a trădat, te-a părăsit, te-a habar n-am, da. Poate o relație ascunsă pentru alții dintre voi, de ce nu? Și aici ca și cum ceva în tine nu se mai... ai nevoie să vorbești. De ce? Ca să poți să te faci bine într-un fel sau altul, ca să poți să te recuperezi, ca pe viitor să fii bine cu tine. Eliberarea înseamnă, conversația înseamnă eliberare și putere personală. De-aia recomand întotdeauna să se facă terapie în momentul în care avem probleme de genul ăsta, în care trăim, nu știu, o relație paralelă sau trăiesc păcălit, trăiesc într-o bulă, trăiesc într-o buclă, îmi fac iluzii, visez caivers pe pereți în legătură cu cineva care de fapt poartă măști, câteodată văd, câteodată nu văd, adică aici e o mare, mare, mare ceață, da? Telenovelă, cum îi zic eu. De-aia spun că în momentul în care, ok, m-am trezit aici, într-un fel sau altul mă trezesc, ceva mă trezește, ceva mă zdruncină și îmi dau seama că am nevoie să vorbesc despre acest aspect în concret, merg și caut terapie. Da. Da. Foarte interesant. Hai să vedem surpriza. Surpriza pentru vărsători. Nu, sunt prea multe. Na, ok. Ia uite surpriza, 9 de spade. 9 de spade este cartea coșmarului, este cartea vinovăției, este cartea celui care are dureri de cap, nu poate să doarmă, nu poate să se odihnească, e foarte consumat, anxios, stresat, depresiv sau cu piciorul într-o depresie. Cam asta este surpriza. Hai să vedem cu ce vine. O bătaie de cap, o îngrijorare, rege de bâte, 8 de bâte din nou, deci aici are legătură cu provocarea, dragii mei. 9 de spade poate fi și un consum mental foarte mare, da? O îngrijorare foarte mare. 9 de cupe și rege de cupe. Aici avem imaginea a 2 persoane și încă una aici, 3 persoane. Deci vorbim despre 3 persoane. Poate unii dintre voi ați fost într-un triunghi amoros, de ce nu? Aici ați avut o relație paralelă, ați avut un amant, o amantă și e ca și cum, nu știu dacă neapărat ești
provocați să discuți despre lucrul ăsta, dar ar putea, 8 de băte poate fi și vești, pot fi vești, pardon, poate partenerul tău află, acum, ori tu afli, ori partenerul află, pentru că aici se poate citi viceversa, da? Nu, eu nu spun că vărsătorul e singurul care are amanți sau amante, aici vorbim despre, se poate invers. Tu afli, acum vin către tine vești, Doamne, uite, îmi cade cerul pe mine că nu știam cu cine trăiesc în casă, da? Cu o persoană care are o viață paralelă. Și aici este vorba despre, ok, avem 3 persoane, 3 regi. Și niciunul dintre ei ești tu, parcă. Pentru că tu ești un semn de aer. Lipsește exact regele de spade. De aș putea să spun că e posibil pentru unii dintre voi ca voi să fiți cei care vă simțiți vinovați. Surpriza, dacă provocarea este, atenție că e posibil să se afle, sau să afli, aici avem sentimentul de vinovăție, avem bătăi de cap foarte mari, te ia anxietatea, te ia cu rău, te ia cu palpitații, da? Poate fi aici inclusiv conversațiile care au avut loc sau care s-au aflat sau care, mă rog, veștile, da? Descoperirea poate fi cu dovezi. Adică e ca și cum ți se pune verde în față, cum ar veni ți se spune verde în față, ți se pune alb pe negru. Și e un fel de, n-aș spune neapărat confruntare, atenție, dar ar putea să fie vorba despre o reuniune în care să clarificați poziția fiecăruia dintre voi în această relație. Foarte tare. Acum tu nu o să te simți foarte bine cu tine sau, mă rog, acela care e vinovat nu se va simți foarte bine cu el însuși. Unde poate duce acest aspect? Deocamdată nu am nicio conotație de despărțire, nu am nicio conotație de dezastre. Pur și simplu este ca și cum trebuia să se afle, trebuia să, odată și odată trebuia să iasă la iveală. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Pentru alții dintre voi poate bătăile astea de cap nu sunt ale voastre, poate sunt, uite, dintr-o dată afli ceva despre cineva. Că este un frate, un părinte, un, știu și eu, habar n-am, un prieten, te îngrijorezi, este cumva, veștile sunt îngrijorătoare, însă nu văd nimic dezastruos cu care să, ca și cum ți se spune liniștește-te un pic, e ok, da, ok, e normal, te-ai speriat, ți-a intrat anxietatea, panica, însă stai și-ți blând, cum zic eu, da? Stai cu minte că nu e chiar atât de negru cum vezi tu aici, da? E un fel de exagerare, mintea ta se duce în dezastrelor. Nu mai faci acest lucru. Încearcă să-ți păstrezi un pic calmul, informează-te, vezi ce s-a întâmplat, dacă persoana respectivă e ok. Eu nu văd aici niciun dezastru, așadar, dragii mei, calm, keep calm, da? Cam asta e, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare.